Salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod din seria noastră de Minecraft. Poate am început foarte mult timp de când am apărut. Pentru că școala trebuie să învăț. Hai să începem, că și voi vă găsesc să propun un episod de Minecraft de zile. Să dăm încet, hai de atâta. Pare rău pentru că mi-am pierdut mapele, mi-au restartat Minecraft-ul. Nu știu care face. Așa. Crafting table. Dimă, bă, niște bere, o sabie și o lopată, trânăcot, topor și o secure, harci. Bun. What the fuck, bă, trebuie să rezolv bug-ul ăsta. Am căutat și nici cu vreo câteva minute. Da să nu stați în să fiu cu la video. Am căutat și streamer, nu mai știu cum. Poate la sfârșit ce ăsta prea mult. Am de școală. Marți. Trebuie să dăm evaluări. Nu știu eu. Dacă m-am uitat pe canal, bă, frate, chiar așa, două, trei luni, mai frate, adică mai stai, mai eu, chiar de două, trei luni. Măi, YouTuber, fac și altele. Mi s-a părut că e o vacă. Ca revenire și v-am spus la mate. Hai mă, că am prea mult. Că o mică căsuță.
Nu, hai să pe toți. What the fuck, frate? Una, două, trei. Oh, frate. Una, două. Oh, și asta. Bă, frate, nu mai jucăm Minecraft. Păi știți cât de greu merge mie? Merge greu. Dar știți cât de greu mi se la mână? Parcă nu mai pot să controlez așa bine. Da, frate, și cam atât a fost. Haideți să vă arăt cu ce am vrut să pun intro ăla. Pagă și revin imediat. Bun, am revenit, uite, cu acest video trim de editor am încercat. M-am uitat la un ăla și cât de intro, nu văd niciun intro. Da, nu văd niciun intro. Frate, gigant. Frate, deci, pot să cred cum mă bagă asta intro. Cam atât a fost, fraților. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Florin și ne revedem data viitoare.